Lasă aici coale și ia să-ți facem la ăsta, la bortură. Ok. Nu pun, cum să sări și hai. Hai că pun, uite așa, telefonul aici la bortură. Hai, da. Hai, dă-i. Da, ăsta e modul cel mai simplu, cred. Da, bun. Hai, încercați și un oli așa. Oli. Bă, încercați. Nu faci tu să-mi zici. Da, mă, că mie nu mi-este oli nici bine, dar nici din oprire. Hai, mă. Oh my god, bă, dar n-am prins faza. Bă, dar mi-a ieșit, mă, mi-a ieșit. Da, ce-o ieșit, ce aterizare pula. Hai, go. Oh. Na, bun. Ați văzut Joker-ul până în joc. Și da, noi videoclipurile filmăm așa una după alta, deci... Păi, Nu, bă, nu filmăm una după alta, ca să facem. filmăm așa, nu, mai pe o zi mai multe. Hai. Hai, Ale. Fii atent. Nu tu. Te-am rupt. Ok, hai. Haideți. Da, v-am pune pe pauză și revenim la tutorial. Ok, deci asta a fost așa ca de început și revenim cu tutorialul lui Casi despre Oli. Bună. Na bun, am revenit aici la tutorialul lui Casi despre Oli. Deci aici puneți piciorul așa, Pe tail sau pe nou? Pe tail, hai. pe tail. S-a pus să facă rugăciune. Doamne! Da, taci, bă! Da, slash copyright la față. Hai. Aici așa puneți cu vârful, eu cu vârful ca să dau focul mai mare. Bun, aici puneți piciorul să fie 3 degete așa. Da. Hai să vă arăt. Nu mi iese din prima, de fapt sper să-mi iasă, sper să nu. Nu ți-a ieșit? Nu. Uite că ți-l întorc eu. Stai că mă pun eu pe skate, eu mă pun pe skate-ul ăsta. Că ăsta e VIP. Da. Alo, Ale. Filmezi? Da, hai. Ți-a ieșit. Nu, mai dau unul. Nu, mai dau unul. Dă 3. Mai unul. Dă 3. Stai că nu-mi pot. Asta nu ți-a ieșit. Știu. Stai că ăsta nu se duce în râpă, bă. Apoi mă faci și pe mine să merg. Te fac. Stai să vin. Hai, fă. Nu, bun, mai ai ceva de spus despre tutorial? Da. Ce? Că trebuie să mai dau dată. Ok, hai. A fost bun. A fost. No, bun, Ale, vrei să-ți mai rupi tu capul un pic la Oli? Face, da, hai să văd. No, bun, hai. Mi-a rupat căpățâna. Mă rup. Dar du-te, domnule, de aici. Hai, fă tu, staci. Mă duc pe sortă la săpona. Hai, mai fă, mai fă. Asta e comedie pură, fraților. Bravo. Hai, le duc pe sortă la săpona. No, bun, deci ne oprim aici și continuăm cu kendama. Ok, ne-am reîntors cu kendama și o să facem niște chestii așa simple de început. Big, small, ok. Cam așa. Vreau să dau rândul ori. Nu e calcă, stați. E mașina mea meu. Stați, știi că nu e calcă. Ce număr retardat are? O veni la Țepeș. Da, bun, ce să dau, bă? Hai, ziceți. Vine ăla cu remorca. Care va ce? Ce să dau? Ha? Ce să dau, bă? Ăla e Volkswagen. Bă, ce să dau, bă? Uite-ți proști. Ce să Arondă dau? ori. Ok. Se râdea ăla de Marc. Bă, dar Dar trebuia să sui remorcă. Bă, dar voi vă uitați acolo sau ce? Eu filmez și mă uit la ăsta. E bun la cadii. Bă, dar nu-mi iese. Încerc altceva, că nu-mi place rândul. Gata, ceau. Arondă GP-ul ăsta. Bă, Este, mă, gata. no, zine de unde ți-a luat kendama. www.juggler.ro cum vreți. Taci, bă. Na, bun.
Ce să mai dau? Dau un airplane așa? Da, dă la plezneală. Prima. Hai că cer că dau. Asta încercăm și Lighthouse. Zilele astea va apărea și un tutorial cu top 10 cele mai ușoare scheme. Ce dracu vă tot râdeți? Nu înțeleg. De cât timp filmăm, ha? 5 minute 40. Bă, dar ce direct ai fost. Hai, te mai joci mult cu biluța de băgat în cur. Aoleu, vorbea tipul care s-o juli tot pe genunchi vara trecută la o schimă de rahat. Asta e. La Oli, cred că. Asta înseamnă să fii skater. Da. A, bun, hai să încheiem aici. Închem. Cu scula aia. Mai ții minte? Nici e sculare, bă. Hai. Bun, hai, să pune sau. Gata, hai. Și cam atât pentru astăzi.